vor să ocupe niște funcții de conducere în filia noastră, au făcut campanie, cum au știut, cum s-au priceput, cum au considerat că este mai bine, sperea și a apropiat victoria și asta e bine. Asta e regulă, e bine să faci campanie, e bine să vrei să ocupi funcții, e bine să-ți propui obiective și până aici pot să le doresc succes tuturor colegilor mei care vor candida, succes celor care vor câștiga. Probabil că nu e greu să anticipăm cine va câștiga sau ce echipă. Și să dea Dumnezeu să facă lucruri mult mai bune decât au făcut cei care la această masă, nu neapărat la biroul ăsta fizic, ci în general, au ocupat diversele funcții în partid. Și sper ca la viitoarea lege, care vor urma, vine 2024, un an cu an, cu alegeri foarte multe, 4 rânduri de lege, PNR vrea să fie acolo unde n-a mai fost de mult, și anume cu niște rezultate care să împlineze munca echipei care va conduce destinul organizației noastre pe care o contează. În această campanie, chiar dacă eram președinte interimar, ați văzut că am avut o atitudine absolut rezervată, reținută și dacă astă toamnă, atunci când am fost numit președinte interimar, mulți colegi, foarte mulți colegi, se așteptau că o să am nu știu ce obiective și o să fac nu știu ce lucruri, chiar și dintre dumneavoastră, o parte dintre cei de presă, considerau, credeau că dacă sunt președinte interimar, am să vreau la parlamentare, am să vreau să fac, să câștig președinția partidului. Uite, suntem astăzi în acest moment, moment în care eu nu mi-am depus nicio candidatură și sper că asta să fie clar pentru toată lumea că, la câtă experiență am, din ziua în care am ajuns președinte interimar, dacă aveam obiective în această direcție, și anume aceea de a continua ca președinte, aș fi știut exact ce am de făcut din prima zi, cum să iei fiecare organizație în parte, fiecare om în parte, ca să-ți apropii astfel de victorie. Dar ce credeți? După niște lupte pe care le-am dus, de multe ori când foarte mulți colegi care astăzi fac filozofii și dau lecții, de politică, de liberalism, de implicare, de campanii, credeți-mă că și eu am obosit și eu sunt conștient că, probabil, din punct de vedere politic al unui potențial electoral local, repede, experiența pe care cred că am acumulat-o și eu în anii ăștia, este foarte probabil să fie atins un anume prag. Și atunci este absolut necesar ca niște oameni, niște figuri noi, oameni hotărâți, care vor să facă ceva, care au ceva de spus și cu care putem veni cu un alt suflu în Brăila, să vină și să-și asume, să se implice în politica brăileană. Poate vom reuși la un moment dat să convingem brăilenii că tot ce propune PSD-ul nu este cât praf în ochi, este doar o mână de asfalt și cam atât, dar nu vor rămâne decât cu asfalt. De dezvoltare nu poate fi vorba atunci când la conducere se perioadă de atâția ani PSD-iști. Pentru că am gândit în felul ăsta, atunci când am ajuns președinte interimar, deși sunt absolut convins că în acea zi colegii mei din BPJ ar vota pe aproape orice alt coleg președinte la municipiu, l-am propus pe Cătălin Canciu președinte la municipiu, nu pentru că mi-era prieten, nu pentru că eram rude, nu pentru că era un apropiat al meu și îmi făceam eu calcule de viitor cu el, ca să rămână lângă mine, să-mi aducă niște voturi la niște eventuale legi care nici măcar nu erau stabilite, ci am gândit că e profesor, e un intelectual, este și doctor, domnul profesor Canciu, în geografie. Am văzut că e vocal și am văzut că n-are rezerve în a se contrazice cu cei de la PSD. Am crezut că este o soluție bună, dar am gândit-o nu în interes personal, în sensul de a, repet, de a-mi pune vreun văr care să fiu sigur că va vota cu mine. Poate că în parte erau mult mai mulți oameni, mai vechi, mai cu experiență, mai loial, probabil, dar n-am făcut-o. Nu așa fac eu politica, nu iau măsuri, nu iau
decizii, deși de multe ori eu sunt subiectiv, pentru că sunt om, încerc de fiecare dată să iau niște decizii sau hotărâri și în ceea ce mă privește și în ceea ce privește pe ceilalți, cât se poate de pragmatice. Când ies, când nu-mi ies, că-s bune, că nu-s bune, sigur că asta e de discutat, n-am pretenția că totdeauna le știu pe toate și le fac bine pe toate, știu un lucru. Când întotdeauna ce fac, fac pentru Partidul Național Liberal și fac asta de vreo 17 ani, 18 chiar se fac anul ăsta, domnul Popa mi-a primit adeziune atunci, am făcut tot timpul cu bună credință. Repet, că am făcut bine, că am făcut rău, o să judece alții, judecă colegii mei, au mai judecat, dar judecata în politică se face prin vot. Judecata în politică nu se face prin injurii, prin jignit, mai ales la adresa colegilor. Pentru că să vă spun ceva. Când vrei să duci să convingi publicul brăileanu de ceva, este cu atât mai greu cu cât tu singur ți-ai aruncat cu noroi pe propriile ferestre de la sine. După aia, prima oară te-a pus să respecte. Și de-abia după aceea o să încerc să arăți cât de frumoase și deosebite și colorate sunt. Asta că vreți ca sfat, așa, pentru niște colegi care sunt poate mai tineri, mai noi, eu înțeleg și eu am avut vârsta asta și eu în 2009 l-am protracandat pe domnul Cibu, pe Dumnezeu să-l ierte, pentru că am crezut că putem face politică altfel și până aici înțeleg tot și accept orice și voi fi. Chiar dacă de multe ori, sau poate mulți dintre colegii mei, la nivel personal nu merită, am să fiu, dacă va fi nevoie, totdeauna alături de PNL Brăila. Pentru că PNL Brăila n-a semnat niciodată nici măcar doar Cibu, care era Cibu și a fost primat. N-a semnat niciodată doar Barca, sau doar Sabău, sau doar Petrică Popa, sau doar Popoc, sau doar Nazare. Nu. PNL Brăila, oamenii vin și pleacă, rămâne același. De la Revoluție, cu transformările care au avut loc, el a rămas același și va rămâne același și de aici încolo. Ca entitate. Noi ceilalți venim, plecăm cu funcții, fără funcții, dar pe care trebuie să rămână într-un fel. Cu toții vrem să debatem, vrem să candidăm, vrem să... Dar nu cred că poți să faci, chiar dacă ai obiective bune, nu poți să o faci oricum. Iar ceea ce s-a întâmplat în ultimile zile, mai ales când toată lumea știa, sau cred că era sigură de direcția în care se îndreaptă rezultatul alegerilor, cred că toți știau, sau erau probabil convinși că nu voi candida nicăieri, n-am înțeles de ce în acel moment nu s-au oprit toate mizeriile, iertați-mi cuvântul, dar multe dintre ele sunt niște mizerii. Și nu înțeleg ceva. Nu înțeleg cum domnul Canciu vine și ne face teoria liberalismului, aici, de la această masă, sigur are voie să vorbească, este președinte ales la municipiu, ales în urma unei și în urma unei înțelegeri pe care am avut-o, pentru liniștea partidului, nu pentru interesele unei personale, despre liberalism. Este regulă, dar eu am o vorbă. Să se dea virgine, domnișoară. Ceilalți tacă din gură. Domnul Canciu a mai fost pe la alte, a ajuns inspector școlar, după aia avea meciuri cu PSD-ul, avea nevoie de sprijin, a venit la noi, i-am acordat acest sprijin, repet, eu personal am văzut că da, putem să sprijinim, pentru că poate construi ceva. Cred că am greșit. Și e regulă. Toate bune, toți facem greșeli în viața asta. Dar măcar ai o limită. O limită, o decență. L-am auzit pe colegul domnul Zlum, care la fel ne vorbește și ne dă lecții. Dar, să vă spun ceva. Domnul Zlum a fost și el la PR, la PLD, la UNPR, la PDL din nou, iar în PDL. Din regulă, accept tot ce. Am greșit. Pot să accept critici de la colegii mei. Dar măcar cu limită. Adică nu vorbim despre ce nu știi sau ce nu practici. Hai să vorbim doar despre ceea ce practicăm noi. Și ar mai fi încă ceva. Am văzut la Alex o greșeală. Cred că s-a înfrământat prea tare. Am văzut niște lucruri care nu se fac. Și am să vă spun ce cred că nu se face. Nu voi fi niciodată și cred ferm că au greșelile lor
colegii mei, și nu o să-mi spuneam avocatul lor, Vasile Varga, Vasile Cortez. Și alți colegi, Cristi Picopia. Poate să-i apere singur, sunt vechi, sunt majori, sunt vaccinați. Dar ce nu înțeleg este așa. Când eram prefect, Alex Popa era mai toată ziua pe la noi și de cele mai multe ori sau de mai multe ori decât vorbea cu mine, vorbea cu Nea Vasile. Nea Vasile, evident, fiind Nea Vasile Cortez. Mă gândesc că de astă vară până acum n-a devenit peste noapte PSD-ist. În ziua în care am făcut alegeri pentru listele de la parlamentare, în birou la Ianca, la Alexandru Bucălău, secretarul general, s-a făcut o întâlnire în pat, la masă, și și-au dat mâna Alex Popa cu Vasile Varga. Și și-au construit o majoritate, ei ce-au construit-o până la urmă, nu eu, astfel încât să iasă lista, cum ați văzut și dumneavoastră. Atunci nu mai era cel mai mare PSD-ist din Brăila. Este, eu nu spun nu intru pe fond, nu discut, nu analizez, dar cred că uneori trebuie să te gândești când faci niște afirmații, mai ales public, că peste timp s-ar putea să se întoarcă împotrivă. Și vă mai spun încă un lucru. N-am vrut și nu de la mine a ieșit public acel document. Dar acea înțelegere a avut loc cap-coadă și am zis, am stabilit atunci la acea masă că îngropăm Securea Războiului și că mergem cu toți, cu Alex președinte, într-o formulă echilibrată, mergem cu toții să facem liniște, pentru că mi s-a părut că destul și dumneavoastră și prietene ați dat în gura noastră această campanie care nu era cum a remis. Să aud ieri că niște oameni pe care, era că stine, îi vreau și văd și credeam bărbați, vin și spun că e un fals. Nu e un fals, că am pe mesaj, pe WhatsApp de la Bucălău. El a făcut poză și ne-a trimis-o tuturor pe WhatsApp. Deci nu puteam să o inventez în telefonul lui. Și încă ceva nu înțeleg la Alex. Dar, repet, sunt niște greșeli pe care rog eu frumos să nu le mai fac. După acea înțelegere, am conversațiile cu fiul meu. Nu știu dacă știți, așa ceva cred că nu se face. Alex Popa l-a chemat pe fiul meu aici la partid și a propus să fie președinte la municipiu. Credeți-mă, niciodată, mă știți de mulți ani, nu am vorbit, nu mi-am implicat familia nimic. La ora aia, m-a întrebat copilul, tata să-l cred? Tata, cred că poți să-l crezi, pentru că tocmai ne întâlnise. Dar nu cred că e cazul. Ești mic, vezi de treaba ta. Și atunci mă întreb, oare pentru un obiectiv care nu-i mic, să fii președintele de filiale, e și o mare responsabilitate, dar până la urmă ești poate încurunarea unei munci a plăcerilor colegi. Dar poate nu-i prea mult. Vă întreb. Adică, sigur că politica e o curvă. Dar cred cu tărie că nu trebuie făcut de curvă. Și da, în politică faci compromisul. Ești nevoie să faci compromisul. Dar nu le fă pentru nimic. Și nu le fă pentru mize mici. Că nu te ajută cu nimic. În timp toate lucrurile astea, eu poate am făcut niște greșeli în felul ăsta, poate mă costă, poate m-au costat, dar măcar trebuie în toate, în orice, să există o limită. Știți care? Limita aia celor 7 ani de acasă. N-am 7 școli, master, doctorate, n-am avut. Am considerat că sunt prea bătrân, să mai fac 700 școli. Dar sunt bucuros și fericit că am avut noroc în 1-4 de o învățătoare care m-a învățat să vorbești și să spui corect românești. Cred că asta este baza. Baza bunului simț, baza aia minimă. Și limita pe care trebuie să o ai în toate. Atunci când pornești la orice lucru, și în politică și orice altceva. Pentru că altfel, oamenii vor continua să aibă aceeași părere despre politică și anume aceea că politica e o mocire. Din păcate, dragilor, de multe ori, chiar este.